Noile cote TVA pentru apă potabilă și canalizare sunt deja în vigoare. În conformitate cu prevederile noului cod fiscal, modificat prin ordonanța de urgență numărul 50 din 27 octombrie 2015, nivelul cotei TVA a scăzut de la 24% la 9% pentru apa potabilă și de la 24% la 20% pentru canalizare. Astfel, tariful pentru apa potabilă este de 2,94 lei pe metrul cub, iar tariful de canalizare 3,05 lei pe metrul cub. Descăderea TVA de la 24% la 20% beneficiază și alte tarife și taxe percepute de operatorii regionali de apă canal, reducerea pe ansamblu fiind de aproximativ 3% față de tarifele din anul 2015. Problema reducerii TVA-ului se extinde și la celelalte servicii pe care le facem, conexe cu activitatea principală. În speță mă refer la vize de branșare, la vize de racord, diverse alte activități pe care le prestăm cu utilajele din dotare, inspecție video pentru canalizări și așa mai departe, taxă de vidanjare în stația de epurare. Acestea sunt în medie cam cu aproximativ 3% mai mici decât anii trecuți. Ele au fost stabilite de Consiliul de Administrație sau hotărâri ale Consiliului Local, astfel încât, dându-le publicității, sperăm că oamenii să știe exact când vin la societate pentru solicitări, să știe exact ce trebuie să plătească. De noile tarife vor beneficia abonații din municipiul Giurgiu, localitatea Slobozia și din orașele Bolintin-Valei și Mihăilești.